cred, grătare. Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Eu sunt Kivi. Iar eu sunt Ana. Iar acest episod va avea de toate. Va avea un pic de off-road, va avea puțin hike și va avea puțină mâncare. Înainte de a începe vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Este o sâmbătă dimineața frumoasă, senină, cu soare, în octombrie, aproape noiembrie. Iar prietenul nostru Bubu ne-a propus să ieșim la o tură de off-road. Noi nu prea aveam mașinile pregătite pentru așa ceva, adică Toyota este fără ambreiaj, iar Patrolul este fără telescoape. Dar am zis să îmbinăm cumva faptul că noi peste o săptămână avem cursa Spartan Race, la care suntem înscriși și pentru care nu suntem pregătiți. Și atunci am zis să îmbinăm cumva un pic de off-road cu puțină mișcare, așa că vom merge la hike la Scărița Belioară. Bubu cu Ana deja au plecat înainte. Până la Belioara vom face puțin off-road, așa foarte soft, sper. Nu știu exact zona, dar sper că nu vom face nimic extrem. După care urmează un hike de aproximativ 4-5 ore. Chiar dacă nu intenționăm să facem off-road prea intens sau prea extrem, pentru a spori confortul din mașină vom scădea presiunea roților undeva la 1.2, 1.5. Ce-ai făcut, Ana? Am pierdut ventilul. Căpăcelul de la ventil. Ăsta. E roșu. Uite-l. Hai! Super. Yay! Povestea ventilului. Avem două. Puteți observa acest off-road mai soft despre care vorbește Kivi de fiecare dată, că nu este chiar atât de soft niciodată. Ți-e frică? Da! De ce să-ți fie frică, Ana? Numai ne-a scăpat un picurul. Cum e Bobo în față? Rău! Rău?
Noi, fetele, mergem puțin la pas să vedem dacă mai are sens să continuăm sau dacă trebuie să întoarcem. Dacă avem unde. Dacă avem unde, vedem unde se termină drumul. Nu, Ana! Aici s-ar putea întoarce. Dar n-are sens. Adică dacă drumul continuă... Mai avem 300 de metri până la drum. Pădurea se îndesește. Asta ca și când până acum n-ar fi fost destul de grasă. Iar Bubu cred că vrea să ne întoarcem. Că nu mai este unde, nu mai avem unde să mergem. Cât de slim poate fi un Nissan Patrol? Adorable! S-o întinde asta până la troliu, nu? Nu știu până unde a ajuns. Dacă nu... Cred că o crăpa blocantul. Cred că întârziem un pic pe traseu. Ceasul este 2:30. Nu știu dacă mai apucăm să facem traseu. Și 7 ore mai târziu, după ce am bălăurit prin pădure, după cum ați văzut, iată ne ajungi la baza traseului, Scălița Belioarei, și începem urcarea. Pentru că am mai făcut odată traseul acesta acum un an, iar data trecută am început din cel mai înalt punct. A fost foarte frumos, am început cu coborâre, doar că la final nu mai eram în stare să urcăm. Am zis că acum a doua oară când îl facem, să fi învățat ceva din prima tură și să-l începem de la cel mai jos punct. Așa că începem acum cu o urcare destul de susținută. Ne așteaptă o urcare cu o diferență de nivel de 800 de metri. Și un traseu de aproximativ 8-9 km. Fiind un traseu în circuit, marcajul este pe bulina roșie.
Este ora 4 fără 20. Ne-am echipat cu frontale pentru că nu cred că vom mai ajunge pe lumină înapoi. Traseul durează 4-5 ore. Chivi și-ar dori să-l facem în 2, dar nicio șansă. 2 jumate am zis. Mi se pare ideal că ăsta a fumat o țigară înainte să intre pe traseu. Am terminat cu urcarea prin pădure. Au fost aproximativ 1 kilometru. Acum începe urcarea pe stânci și trebuie avut grijă, mai ales dacă este un anotimp ploios. Stâncile când sunt umede pot fi foarte periculoase și alunecoase. Uite cine a urcat azi! Opa! Nu cred că o să mai țină foarte mult distracția cu soarele. Acum am mai trecut prin pădure, am mai trecut prin câteva poienițe. Deja e răcorică. Hai să vezi pe partea cealaltă. Relu. Serus. Nu știu dacă mi s-a părut vreodată ceva mai liniștitor de atâta. Peisajul de toamnă, apusul și răsăritul. Exact cum spuneam, imediat o să se lase friguțul și acum încă e soare și deja am început să ne îmbrăcăm. Am ajuns într-un final în punctul cel mai înalt de pe traseu după 2 ore. Nu chiar 2 ore, O oră 45 de minute, avem 650 de metri diferență de nivel deocamdată și am parcurs 5 km. După cum ne așteptam, ne-a prins și seara. Suntem destul de liniștiți, având în vedere că mai avem maxim 500 de metri până la mașină, iar drumul pe care suntem este un drum forestier. Sunt bolovane, putem împiedica, dar nu se poate întâmpla nimic periculos, cred. Traseul, într-adevăr, a fost unul destul de tehnic. Deși n-a spus-o nimeni, o spun eu, mi s-a părut destul de tehnic și mai ales pe porțiunea aceea stâncoasă, unde dacă n-ai încălțări potrivite poți să-ți iei la revedere, față de acum 2 ani când am mai fost, sau un an, nu, cred că acum 2 ani când am mai fost, s-a mai refăcut vegetația pe zonele unde era arsă. Aproape că nici n-am recunoscut zona respectivă, mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut și atunci, deși era arsă, dar sunt fotograf, trag spre artistic. Foarte multă lume pe traseu, mulți copii, deci cu încredere că merge, se poate. Cel mai mic avea 3 luni. Mai venim, ne-a plăcut. Mult, de tot. Recomandăm. Start recording emergency video. Ce faci, Ana? Mi de foame de mort. Dăm 2 din aia de așa. Nu vrei corn? Hai, că s-a dat la o parte și atunci ai loc să o virezi. Dar nu trebuia mișcat. Ce am învățat din turul ăsta? Drujba!
Ce m-a durut asta. Nici nu mai întreg, grătare. Nu-i trebuie să frână. Bun, dai, stai un pic, stai un pic. Recording emergency video. Și n-ai, în primul nor era. Vezi? Nu face tură. Păi nu. Așa se pune. O ieși pe dos. Că era beznă și n-ai văzut. Și iată ne ajungi la finalul acestei zile. Când ai fost întrebat dimineața, de fapt nu, tu ai întrebat. Știi, mergem la o tură light de off-road. E clar că eu și Kiwi avem o părere diferită despre ce înseamnă mersul pe stradă. Pe asfalt. Asta e foarte important. Percepția e diferită. Percepția, exact. Ca și concluzie am ajuns la finalul unui episod în care am făcut puțin mai mult off-road decât ne așteptam. N-am putut să mă abțin. În același timp am făcut și pe pădurarii. Foarte important de menționat asta. Scopul acestui episod era hike-ul, dar hike-ul a ajuns să fie cea mai mică parte a acestui episod. Acest episod fiind predominant de off-road și mâncare. Ne-am distrat, a fost foarte frumos. Nu știm ce damage-uri avem la mașină tura aceasta și cred, sinceră să fiu, că nici nu vreau să știu. Eu n-am Și- niciunul. N-ai niciun. Mea merge Ai un bine. damage aici? Aia e o altă problemă. Înainte de a încheia, dorim să mulțumim sponsorului nostru DMS Auto 4x4 care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne puteți susține și voi pe Patreon sau prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți achiziționa articolele noastre. Iar până data viitoare, nu uitați like, share and subscribe. Și cel mai important, mulțumim că ne-ați urmărit până la acest minut.